bate în pulul. Pentru Bogdani, nu este deviere al jucătorului Dracie Zena. Lobor. Escuta! No, but you won't get it. You. Pentru Lila. Lansarea lui Lila. Ervi, chiar a faultat. Să vedem chiar n-a avertisment. Nu. Contra scapă fără cartonaj galben. Foarte periculos acest derby și Chela. Un jucător cu mare experiență, a jucat mulți ani în campionatul Germaniei. În Erste și Zweite Bundesliga, ultima echipă la care a Dar nu știu ce băga. lungesc la maxim aceste faci de fiște albanezii. Isso é para. Știe că albanezii sunt periculoși la astfel de faze fixe, au jucători foarte înalți. Acest Bogdani este deosebit de periculos. Voi ați zburat la asta. Nici. Uite la bara a doua, probleme. A fost Dalcu acolo. Dar s-a apărat bine Nico al nostru. Da, Nico a făcut marcaj la Dalcu. Tot albanezii au mingea. Ce faci acolo? Excelentul orice, mingea în fața lui Florian.